Azi vreau să vă propun o rețetă din Orientul apropiat, mujadara, orez cu linte, servit cu ceapă călită, ceva tare bun și simplu. Să începem! Primul ingredient de bază ale rețetei este lintea. Eu am trișat aici nițel, folosind linte gata făcută de la conservă, a trebuit doar să o clătesc puțin în apă curată. Am ținut la înmuiat în apă curată 300 de grame de orez timp de un sfert de oră, după care l-am clătit până apa a ieșit limpede. În rețetă scrie că trebuie o ceapă. Eu am avut 4 cepe mai mici. Din experiență vă spun să folosiți măcar 2 cepe, căci adăugată ulterior la orez va fi absolut delicioasă. Am curățat cepele și le-am tăiat solzișor, nu foarte subțiri. Am încins 4 linguri ulei într-o oală cu bază mai groasă, am adăugat ceapa, puțină sare care să înmoaie ceapa și o gătit la foc potrivit, suficient de puternic să susțină o gătire continuă, dar nu atât de puternic cât să se gătească prea repede și să se ardă. Toată operațiunea va dura în jur de 10 minute, în care va trebui să adaptăm permanent focul și să amestecăm des. În multe rețete de pe net am văzut o caramelizare serioasă, uneori chiar arsă. Eu am călit doar până a prins o ușoară rumenială, moment în care am scos toată ceapa din oală cu o paletă, iar peste uleiul în care am călit ceapa punem orezul înmuiat și lintea clătită și le amestecăm la oaltă. Tot acum e momentul să adăugăm și condimentele. O jumătate de linguriță de chimion, un sfert de linguriță cardamom măcinat fin, o jumătate de linguriță coriandru uscat, o linguriță ienibahar măcinat pudră, o jumătate de linguriță de scorțișoară măcinată și o linguriță jumătate de sare. Poate vi se par multe condimente, dar acesta este unul din specificurile bucătăriei levantine. Dozați-le după indicațiile din rețetă, iar rezultatul va fi delicios, cel puțin delicios pe gustul meu. Am amestecat din nou, am adăugat 2 căni de apă, am așteptat să dea în clocot, după că am dat focul mic și am gătit cu capacul pus circa 8-10 minute. Eu am gătit pe aragaz, am pus peste flacără un suport de fontă care să țină temperatura constantă, dar puteți găti de asemenea orezul la cuptorul încins, cu capacul pus, mai ales că la cuptor există un risc mai mic de a se prinde de oală. După 10 minute, gustăm orezul să vedem dacă este gata. Ar trebui să fie, mai ales că l-am înmuiat și puțin înainte de a-l găti. Dacă e gata, stingem focul, acoperim oala și mai lăsăm 10 minute să se așeze. Oricât de interesant vi se va părea orezul condimentat, cu adevărat savuros va fi atunci când vom amesteca cu ceapa rumenită. Combinația este una foarte interesantă și zic eu chiar foarte gustoasă. Abia aștept impresiile voastre după ce încercați rețeta. Like și o abonare e întotdeauna binevenită. O zi minunată vă doresc! Bye bye!